ar avea astăzi ca cât de bine începe să devină o tradiție. Dacă și anul trecut n-am avut, probabil că o să și la anul viitor. Avem cu Ovidiu Georgescu este colegul și prietenul meu din Breazlă cel mai bun. Avem și proiecte comune. Domnul Cristea, știți, dintr-o lungă și minunată carieră, și de actor la Teatrul Național și la televiziune. Sunt doi oameni care vă stau la dispoziție în seara aceasta să vă spună, să vă răspundă la întrebări și de care vă invit să vă ocupați. Mulțumim mult, Bogdan, mulțumim mult. Vă mulțumim că v-ați făcut timp în seara aceasta să fiți alături de noi și de proiectul nostru, Zecul Luminii, un proiect independent, un proiect pe care l-am început cu mai mulți ani în urmă. Este un prim film dintr-o trilogie pe care noi am dedicat-o unui anumit tip de estetică în cinema, care se numește Kammerspiel, un cinema nu inventat, ci promovat cu aproape 100 de ani în urmă, ca un fel de adenda a expresionismului în cinematografie și în special în cinematografia nemțească. Și noi dedicăm acest prim film, acestei trilogii, o trilogie care va continua cu un alt film cu care suntem acum, am terminat montajul, urmează să facem toată partea de sunet, colorizare și un al treilea film care sperăm că o să putem să-l filmăm anul viitor. Este o trilogie în care povestirile nu sunt legate între ele decât de acest tribut, această dedicare către cinematograful de cameră, cum este tradus. Iar acest prim film, Jocul Luminii, noi l-am filmat în 2024. Este și aici și o să-l invit și alături de mine și pe Alex Ciocian. Hai, Alex, te rog, el a făcut un lucru extrem de important în echipă, s-a ocupat de partea de VIP, adică ca să ne fie mai ușor la montaj. El a copiat fiecare cadru în parte, l-a compresat ca să noi să putem pe urmă să lucrăm la montaj și îți mulțumesc din suflet, Alex. Deci vorbim de un film independent pe care l-am filmat în 17 zile, în 2024. Un film pe care l-am lansat cu o lună în urmă, exact pe 6 mai. A fost lansat în cinema, am avut o serie de proiecții speciale. Astă seară, din nou, această proiecție specială unde suntem alături de festival și vă stăm la dispoziție cu întrebări, curiozități. Cei doi actori principali, și Nicu Mihoc și Marius Turdeanu, au fost și nominalizați la premiile Uniter, amândoi. Și Nicu Mihoc a și câștigat pentru cel mai bun actor cu o piesă pusă undeva la Sibiu, dacă nu mă înșel, da? Și Marius Turdeanu, care el este din Sibiu, dar joacă și la Teatrul Excelsior. Acest film a fost acceptat și invitat în cadrul deschiderii Festivalului Național de Teatru, FNT-ul, în octombrie, o să fie la deschidere, pentru că este un film, și așa este, Kammerspielul este un film la granița dintre teatru și cinema, dar această graniță noi am ținut morțiși să o depășim atunci când am văzut piesa bunei mele prietene, Teo Herghelegiu, piesă după care am scris împreună cu ea scenariu, piesa Nu mai sunt vișine la cină. Sigur, în piesă este vorba de aceeași relație tată-fiu, dar sunt câteva lucruri pe care noi le-am modificat pentru a scrie scenariu pentru acest film și spuneam că am depășit această graniță între teatru și cinema atunci când ne-am hotărât că vrem să facem un film
după o piesă de teatru și nu să ecranizăm o piesă de teatru. Și așa s-a născut Jocul Luminii, așa s-a născut și următorul film din această trilogie, se naște acum, care se numește Baladă pentru flaut și fizică cuantică și care se întâmplă exact la fel ca și acest prim film are unitate de spațiu și unitate de timp, una din regulile estetice ale Kammerspielului, și se întâmplă, celălalt film se întâmplă undeva în New York, într-un subsol în New York, și este un film despre, dacă primul acesta a fost despre relația tată-fiu, al doilea este despre prietenie, iar cel de-al treilea, pe care intenționăm, dacă vom reuși să adunăm fondurile necesare, pentru că, repet, sunt filme independente, filme făcute cu niște sume absolut simbolice, aproape toată lumea lucrează benevol la ele, pentru că sumele sunt efectiv simbolice. Al treilea film, care se numește Gore, Go and Return, și care vorbește despre împlinirea sau ratarea visurilor, și nu a viselor, ci a visurilor, și pe care să sperăm că vom reuși să-l filmăm, iar cel de-al treilea film are și el unitate de spațiu și de timp, se va întâmpla într-o mașină și tot așa într-o singură zi. Acest film, Jocul Luminii, această relație tată-fiu, a trecut și dincolo de ecran, așa cum îmi place mie să spun, că echipa, în echipă s-au regăsit multe astfel de cupluri tată-fiu, directorul de imagine Dragoș Boldea, fiul lui Codrin Boldea, personajul Titi din film, care a făcut parte, fiul meu, Andrei Georgescu, care m-a ajutat la priza directă de la filmare cu care am lucrat, totodată fata Danei Vulca, Dorei din film, care a fost un om de bază la scenografie și costume, Dana Vulc, și, bineînțeles, o relație tot de familie, Alexandra Mihoc, Dakota din film, care este soția lui Nicu Mihoc. Deci el a fost realizat tot așa, cum îmi place mie să spun, de o familie artistică.